Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi este duminică 10 decembrie și pentru că am venit la Timișoara și pentru alte lucruri, am trecut pe la prietenul meu, Marian, să vedem un pic porumbei, să vedem noua locație de unde zboară porumbei și de unde, vă spun un secret, zboară și câțiva porumbei de-ai noștri de aici și o să zboare și mai mulți pe viitor. Marian, mulțumim că ne-ai primit. Bine ați venit, cu mare drag, mă bucur că sunteți aici. Și nu doar că zbor câțiva porumbei de la tine, ci zburăm în tandem. Exact. Da, să știe lumea așa, adică să fie din această crescătorie sunt două tandemuri. Tandemul pe persoană, cum zicem noi, și tandemul pe familie. Adică tandemul pe persoană, tandemul clasic, care îl știți, Stan plus Ilie, și tandemul pe familie, familie Ilie plus familia Tânduc. Da. Da. Ce ne spui despre crescătorie, în primul rând, că este cea care se vede în... Da, crescătoria are 5 compartimente de 2 metri adâncime, 2 metri lățime fiecare, crescătorie făcută de Laurențiu Gorduna. Să mergem un pic spre... Da, dacă am văzut crescătoria de afară, acum să o vedem puțin și înăuntru. Haideți să vedem. Suntem în crescătorie, așadar, cum vă spuneam. Ești mai plăcut aici, că afară a început să plouă. Marian, dacă ne descrii un pic crescătoria, cum este aranjată și unde suntem acum? În primul compartiment nu am o destinație specială, asta e compartiment pentru ceva sau pentru altceva, toate compartimentele sunt identice, avem 12 boxe, cum ar veni cu 3 uși, boxe în acelea speciale de văduvie, în fiecare compartiment. Acum aici sunt fetele, nu avem decât 20 și un pic de fete, restul sunt toți băieți de anul trecut. Le-am gândit la fel ca să ne putem juca cu ele cum vrem noi cu boxele astea. Crescătoria are 5 compartimente, 2 metri adâncime pe 2 metri lățime, e făcută de Laurențiu Gorduna, sunt foarte mulțumit de ea până acum. Cam așa e. Nu. Încerc să țin lucrurile cât se poate de simplu. Ca să înțelegem, ai doar pui de 2023 pentru concursuri, deci e primul an când ai început la noua locație, după câți ani ai fost cu Mircea? Păi am început tandemul cu Mircea în 2003. În 2003, 20? 20 de ani, da? Nu știu dacă e vreun tandem mai longeviv în România. Și de anul ăsta, o parte din pui a venit la mine, prima serie a venit aici la Chișor, a doua serie a mers la Mircea la Moldova Nouă, a treia serie am împărțit-o, dar mai mulți au mers la el, eu am primit seria de pui de masculi de la tine și atunci n-am vrut să ne aglomerăm și vom juca așa cum am zis, fără să fie neapărat un compartiment al tandemului pe persoană sau un compartiment al tandemului pe familie, dar vom juca cele două tandemuri din același... Deci ca să înțelegem, crescătoria de 5 compartimente, învăluiesc unul de reproducție, unul de pui și 3 pentru concursuri, cam asta e ideea dacă îți vor văduvie. Da, cam asta e ideea, cu ideea mea ca cu timpul matca să nu mai fie neapărat o matcă care e închisă și oricum să fie foarte puțin porumbei la matcă. De ce n-ai pus grătare pe jos? Pentru că, odată că îmi place să fie curat și doi, nu neapărat pentru plăcerea asta a mea de curățenie, ci pentru că așa pot să observ mai bine găinatul, pot să fac curat și cred că curățenia întreține starea de sănătate. De exemplu, coccidioza, chiar dacă porumbelul e infectat de coccidioză, în momentul în care lasă excrementul plin de coccidioză îi trebuie cel puțin 3 zile îngăinat ca să se dezvolte și să devină virulent. În condițiile în care eu fac curățenie pe jos zilnic, da, n-are cum n-apucă să se dezvolte și atunci este o prevenție pur și simplu naturală, ca să zic așa, chiar dacă e mai mult de muncă. Să fac curat în toate compartimentele, mi-a 20 de minute dacă nu grăbesc. Am ieșit din crescătorie și am venit înăuntru. Vă spun sincer că e mai plăcut un pic așa afară, un pic mai mult chiar, pentru că a venit iarna și la Timișoara. Și am să vedem și o părticică din colecția de trofee a celor peste 20 de ani de columbofilie.
O să continuăm discuția cu Marian. În primul rând, Marian, să ne spui ce ai făcut, cum ai zburat puii și cum i-ai întreținut în 2023, până la ce distanțe ai zburat. Și după aceea să discutăm un pic și despre ce planuri ai la maturi, cum zburai în trecut și cum plănuiești să zbori. Dar să începem o dată cu 2023. În 2023, cum am avut tot cotețul la dispoziția puilor, am împărțit puii pe mascul și femele, i-am ținut separați, începuseră să se împerecheze între ei și n-am vrut asta și pur și simplu mâncarea a fost în continuu mâncare ușoară, sport light. Am jucat cu ei cu 2 mese pe zi pe chestiunea asta. Asta în timpul etapelor, sport light? Da, sport light în timpul etapelor, în fiecare zi și la plecare și la sosire și același tip de mâncare, n-am schimbat de la ce firmă? Galaxy Sport Light de la Bears am folosit. Așa. Da. Că eu, de exemplu, nu știam ce înseamnă. Sau nu știam firma, știam ce înseamnă, asta am folosit în continuu. Și de întreținere, sincer, n-am dat niciun fel de medicament. Singurul medicament care, să zicem, medicament l-am folosit a fost Triconatura. Lumea încă nu știe de el, dar tu o să-l faci public. Am folosit vitamine, electroliți, după caz, chestii de genul ăsta dar n-am dat niciun fel de antibiotic sau de altceva în timpul concursurilor. De aia că sunt foarte atent la starea porumbeilor. Asta e și principalul motiv pentru care fac curățenie zilnic și pentru care n-am grătare, este pentru că așa mă obligă să fiu atent la starea porumbelului. Dacă observam imediat ce se întâmpla, cum se întâmpla, la o etapă la pui n-am băgat intenționat pentru că am observat, erau cei mici de la tine care au început mai târziu concursurile și i-am dus foarte des la antrenament, au făcut și primul concurs sau al doilea concurs și am observat o ușoară scădere de formă, da? I-am oprit pe toți, i-am oprit și pe ceilalți, n-am făcut altceva decât să stimulez imunitatea, au mers la următoarea etapă, s-au comportat onorabil, deci n-am făcut și pe viitor am în minte să tratez porumbeii doar dacă e necesar, dacă există semne de boală, dar cred că poți să faci asta dacă ești atent, că dacă tu vezi semnele de boală asta vreau să zic și eu, prima concluzie, foarte multă atenție și observație. Da. Principalul lucru cred că e foarte multă atenție și observație, pentru că dacă tu observi semnele de boală în fază incipientă, atunci poți să rezolvi problemele, poate nici nu trebuie să folosești medicamente foarte dure. Dacă e cazul, le folosești pe alea dure, dar dacă tu ai atenție, observație și menții starea de sănătate cu suplimente nutritive și așa mai departe în permanență și ai un program de vaccinare foarte bun, da? Puii mei au avut 5 vaccinuri anul ăsta, 2 RP-uri, 2 PH-uri și o salmonelă. Da? La fiecare vaccin, afară de salmonelă, a avut booster, a avut rapel. Da. Să facem chestia asta. Și așa mă gândesc să joc și la bătrâni și la asta, fără tratamente, dacă nu e necesar. Că acum mă mai întrebau colegi, m-am pus să fac tratament de nu știu ce, te dau de respiratorii, le dau dă-le frate, tu nu le dai, nu le dai. De ce? Păi că n-au probleme respiratorii. Da, nici eu nu sunt adeptul tradiționalelor tratamente de iarnă, pentru că porumbeii s-ar putea să n-aibă nimic și să băgăm în ei niște medicamente fără sens. Dacă se prezintă bine, nu văd sensul. Acum tu ai văzut cum arată, nu? Foarte, foarte bine arată porumbeii, pot să vă confirm. Cum zburai în trecut cu Mircea? Și dacă plănuiești să zbor la fel sau să-mi descrii un pic sistemul de zbor? Nu o să pot neapărat să mai joc la fel, pentru că cumva e altă crescătorie. Noi în pod la Mircea aveam spațiu foarte mult, puteam să jucăm și văduvie și natural în același timp. Puteam să unii să jucăm văduvie, alții natural. Cum am fi vrut noi am putut să jucăm. Eram și doi, ne completam în perioada în care chiar ne ocupam de porumbei până undeva, să zicem, în 2018-2019, vorba soției mele, vă călcați în pod pe picioare care să facă treabă și după aia vă sunați, ai făcut asta? Nu, păi am crezut că faci tu. Nu mai mers dacă n-ai făcut, dacă te ocupi, dacă n-ai observația aia. Noi la Mircea jucam, porneam pe natural,
ajungeau să fie despărțiți când puiul era destul de mărișor ca să nu se împerecheze din nou și să ouă și îi roteam pe pui. Asta pe la câta etapă era despărțirea? Cred că a treia etapă începea despărțirea asta, mai jucau vreo 2 etape așa, după aceea continuau alte 2-3 etape pe văduvie și îi întorceam din nou pe natural și se ducea campionatul. Dar e rea de muncă să faci toată chestia asta. Acum eu aș vrea să joc văduvie totală, cel puțin la anul, dar probabil că și pe viitor, și din perspectiva faptului că am 20 de femele și 40 de masculi la zbor. Și atunci nici nu prea ai cum să joci altfel și pur și simplu aveam prima intenție să-i joc ca pe pui, pur și simplu să nu-mi perechez, să nu fac nimic și să joc porumbeii de un an ca și cum ar fi pui din boxele lor individuale, așa cum ai văzut. M-am răzgândit un pic pentru că încep femelele să se împerecheze între ele și atunci cred că o să fac în așa fel încât să aibă 2 momente de ouat înainte de concurs sau poate cu ceva genul cum faci tu, ca la prima etapă să aibă ouă de câteva zile și după prima etapă asta, sau între prima etapă și a doua etapă să le despart și să merg pe văduvie. Vreau să joc maraton simplu, deci nu extremul, că sunt păsări de un an. Și cine nu face față cu brio la maraton, să meargă la Berlin, să meargă să fie pedepsiți. Să fie cumva pedepsiți, da. Pentru că va trebui să fiu destul de dur cu porumbeii, nu avem loc, 5 compartimente unde va trebui să intre un compartiment de pui și un compartiment de matcă, chiar dacă avem unui planuri cu matca să le cumva. Trebuie să fim duri cu porumbeii un pic, să-i și pregătim, dar să le și cerem. Și atunci, Marian, tu ești și profesor universitar, unul dintre cei mai de top din România. Un sfat pentru începători în încheierea interviului nostru. N-a fost foarte lung ca să nu vă plictisim. Am să-l cunoașteți pe Marian, un pic despre porumbei, un pic despre sistem și pentru curioși, o căutare pe Google, Stan plus Ilie, găsiți toate rezultatele lor și har Domnului sunt foarte multe în ultimii 20 de ani. Așa, în încheiere, un sfat pentru începători, ca de la profesor Columbofil. Profesor Columbofil, da. Păi eu cred că trebuie să-și asume că vor să muncească pentru porumbei, asta e prima chestie. Dacă nu-ți asumi că vei aloca timp și vei munci pentru porumbei, nu are sens să te ocupi de ei. Și cel mai important lucru ar fi să se informeze cât mai bine despre ce înseamnă stare de sănătate, ce înseamnă pregătire și așa mai departe și să aloce timp să observe în permanență porumbei. Dacă vor să facă. Asta am făcut și eu de-a lungul timpului, asta fac și acum. Observ porumbei și încerc să duc lucrurile în așa fel încât să fie foarte bine gândite. Sigur, acum, dacă tot era ora, eu mă informez nu numai din ce spune un columbofil sau altul, mă uit constant la filmările tale, să știi, când mă urc în mașină și sunt singur, pornesc câte un YouTube, ori de la tine, ori de la internațional, dar n-am ratat niciunul din ale tale. Mă informez foarte mult de ceea ce înseamnă literatură științifică internațională, pentru că în orice domeniu există cercetare și cercetarea aia scoate la vedere. De exemplu, am văzut, și nu știu dacă ți-am spus asta, dar îți spun acum, că respiratorii red, sau cum îl numești tu, cel care era pentru clamidia, are combinația care în momentul de față în literatură e considerată cea mai bună pentru tratarea clamidia, adică tilozină, și combinație de vitamine și A și B și așa mai departe. Combinația aia e certificată, zic așa, prin studii, prin literatură. Da? Că mai aflăm ceva nou și în încheiere. Da. Marian, mulțumim tare mult, îți urez succes. Mulțumesc și eu de vizită. Vouă celor care vă uitați la noi la filmulețe, sper că v-a plăcut și acest video. Dacă încă nu v-ați abonat, puteți să o faceți foarte simplu, printr-un simplu click și lângă butonul de abonare este un clopoțel pe care dacă îl activați veți fi notificați mereu când avem câte o postare nouă. Multe salutări de la Timișoara și Marian, mult succes în anii competiționali care urmează. Mulțumesc, să fie și ție și să luăm așa cu tandemul familiilor Tunduc și Ilie și Tunduc cât mai multe premii, dar până la urmă să fie un lucru frumos, că asta e important. Exact.